Penis, vagin, sex, orgasm, menstruație. Te simți incomod când auzi aceste cuvinte? De ce? Ele fac parte din mine, din tine și din toată complexitatea vieții noastre. Salut! Eu sunt Valeria Batereanu și știu că poate te rușinezi să pui întrebări părinților despre educația sexuală. De aceea, te invit să asculți Sexplicații, podcastul în care vorbim cu specialiști despre menstruație, poluții nocturne, primul sex, masturbare și alte subiecte. Pentru că search-urile pe Google nu sunt cea mai bună opțiune. Care e cea mai uimitoare descoperire pe care ai făcut-o când ai început să te masturbezi? Poate ai înțeles ce e orgasmul? Ai simțit ce îți place? Ai dedus momentele pe care ai vrea să insiști? În episodul de astăzi discutăm despre masturbare, efectele acesteia, impactul activității asupra plăcerii sexuale și de ce e important să ne masturbăm. Vom vorbi cu Cristina Miron, o tânără care știe ce înseamnă muzica bună și de cele mai tari petreceri din Chișinău. Când nu e pandemie, desigur. De asemenea, discutăm cu sexologa și cofondatoarea grupului de Sex Talk pe Facebook, Natalia Pavalachi. Cristina este sigură că subiectele legate de educație sexuală nu mai trebuie să fie tabuizate, pentru că în societate există mai multe stereotipuri în legătură cu tinerele care se masturbează și își cunosc propriul corp. Cristina a decis să dea curs invitației noastre, să spargă prejudecățile și să vorbească deschis despre experiențele sale. La noi în societate îi cumva luat că doar băieții, doar bărbații se masturbează. Și ideea că fetele s-ar masturba, nu știu cum, nu există. Fără a merge pe oculișuri și pentru că vrem să vorbim și să spunem lucrurilor pe nume. Tu te masturbezi? Normal. Ca și toată lumea și ca și toate femeile din orice țară și din țara noastră tot. Numai că la noi e o problemă cu chestia asta, mai ales la femei, pentru că există rușinea. Ceea ce, în general, tema sexului este foarte tabu la noi, dar a masturbării parcă e mai gravă, dacă sincer. Asta e tare rușinos. Deși eu cred că asta e o prostie mare. Asta e, cred că, la fel de rușinos ca și cum ai zice că te uiți la filme porno. Da, toate da. Absolut toți o fac. Absolut. Și chiar citisem o statistică că femeile, poate nu în țara noastră, dar în general femeile se masturbează mai mult ca bărbații. Da? Interesant. Da. Și uite, iată, de exemplu, eu am descoperit masturbarea pe la 16-17 ani și asta poate fi, nu știu, chiar destul de târziu, dar eu nu conștientizam că asta e masturbare, pentru că la mine cumva era în cap ideea că se masturbează doar băieții. Tu cum ai descoperit masturbarea? Eu tot la 17 ani abia am descoperit. Eu am încercat și mai devreme, dar eu nu înțelegeam care e faza. Eu nu ajunsesem la orgasm și eu nu înțelegeam pentru ce. Și filme porno la fel pe la 17 ani, exact în timpul ăla, am descoperit și eu. Și asta e destul de târziu, pentru că e foarte normal să începi să te masturbezi, nu știu, când începe pubertatea, da? Asta e pe la 11-13 ani, depinde la fiecare individual. Dar eu la 17 ani abia am înțeles, ajungând la orgasm, eu am înțeles, asta e faza, asta e fișca, gata. La asta trebuie. Da, exact, pentru că nu prea știam și am aflat de la prieteni mai mult evident, că uite că da, se ajunge și explica cum și nici de cum nu. Deci asta e că și asta mi-e interesant, pentru că în societate la noi e destul de rușinos să vorbești cu părinții chiar și despre menstruații și poluții nocturne, dar cu cine îți vorbești despre masturbare? Eu cu prietenele mele nu pot vorbi despre masturbare, cu toate că îmi pare că sunt destul de deschisă, dar nu știu, nu se creează așa discuții sau așa oportunități de a discuta despre masturbare. Dar tu ai zis că ai auzit de la prieteni? Da, la noi se discuta și se lăuda cumva cu chestia asta, adică era o fază gen, uite ce am aflat eu.
Și eram zic, deci tu ai aflat, eu nu înțeleg cum, care-i faza? Se mai discuta, dar nu așa de mult sau așa, era ca un fel de, vai, să-ți spun ceva, știi, ca un fel de secretuțe de astea, secrete, care era un fel de tabu, oricum. Dar, da, asta e o problemă, pentru că părinții tot nu au discutat în general cu mine despre sex. În general. Și mai zic de masturbare, asta era rușinea, mama cred că se băga în pământ. Dacă toată educația sexuală era de pe broșuri, care mi le punea repede pe noptieră și fugea repede din cameră, să nu-i dau nicio întrebare, adică citește. Dar era tot felul de informații, nu numai despre sex. Pur și simplu lucra ca asistentă medicală și acolo tot timpul îi aducea tot felul de broșuri și de tuberculoză și de tot felul de boli venerice și chestii. Și mi le lua acasă ca să citesc și eu. Asta era toată educația mea sexuală. Deci o vorbă cu părinții, eu pur și simplu n-am avut despre asta. Pentru că erau foarte rușinos, pentru că au trăit normal strage din Sovietski Soyuz și acolo sex nu era. Deși citisem eu că părinții noștri și bunii mai ales făceau sex mult mai mult ca generațiile noastre. Tu ziceai că fetele ți povesteau despre diferite moduri sau metode de a ajunge la orgasm. Tu ce tehnici ai folosit sau ce tehnici folosești? Ce tehnici folosesc? Sunt jucării, evident. Asta ajută foarte mult și asta chiar e tare simplu. Trebuie să-ți cunoști corpul, să-ți descoperi ce-ți place, ce nu-ți place. Normal că poți ajunge la orgasm și fără jucărie, adică doar cu mâna și așa. Și eu nu știu, eu nici nu mai țin minte cum am ajuns, adică așa a fost cumva, probabil eram și excitată în momentul ăla, pentru că eu chiar m-am uitat la porno și probabil foarte ușor a fost momentul, știi? Până atunci tot mă gândeam, fantezii, nu știu și, dar dacă nu știi ce înseamnă sex, cumva e mai, nu știu, e destul de complicat să înțelegi sau să ajungi la orgasm, știi? Înțelegi ce zic? Și să-ți imaginezi cumva cum ar fi asta. Și de asta când am văzut, cred că filmele și m-am atins cu o intensitate foarte mare și fiind excitată, eu am ajuns în sfârșit la orgasm. Tu ai zis că tu te-ai uitat prima dată când te-ai masturbat și ai reușit să ajungi la orgasm, tu te-ai uitat la un film porno și erai destul de excitată. Da. Și persoanele folosesc diferite metode, de fapt, pentru a se excita în timp ce se masturbează. Da. Pe lângă filmele porno mai este, nu știu, sexting, fotografii și diferite chestii. În prezent, ce folosești sau ce ții mai aproape de suflet atunci când vrei să te exciți? Mă uit și acum la filme porno, evident, dar de genul vintage mai mult. Adică, asta îmi place mie. Și plus că îmi folosesc și imaginația acum pot. Da. Câteodată așa, câteodată n-am chef să mă uit la porno. Și încă ceva. Fiind în relație, persoanele se masturbează. Și asta e perfect ok, persoanele se masturbează mereu. Tu ce crezi despre masturbarea în relații și cât e, nu știu, de sănătoasă, în ghilimele sănătoasă, masturbarea în timp ce ești într-o relație? Mi se pare la fel de sănătoasă cum ar fi fost și în afara relației. Normal că când ești în relație te masturbezi mai puțin, dar asta nu exclude faptul că e ok, chiar vrei. Pentru că masturbarea în general ține de corpul tău, de tine absolut, de intimitatea ta și doar a ta, da? Și de egoismul tău până la urmă. Înțelegi? Și mi se pare că uneori chiar ai nevoie, chiar dacă ești într-o relație și ai un sex gen bun, da? Mulți cred că dacă ești într-o relație și te-ai masturbat, gata, partenerul nu-i bun sau nu știu ce. Nu e asta. Poate fi și așa, iarăși, sunt diferite situații, dar în general mi se pare ok și în relație să te masturbezi, pentru că asta, cum am zis, este intimitatea ta, egoismul tău, e corpul tău și vrei și tu să fii cu tine, doar tu.
Cristina spune că în cazul ei, masturbarea completează armonios relația. Modul în care ambii parteneri se masturbează fără a face sex, se masturbează singuri și se uită unul la celălalt, este un moment aparte de intimitate și încredere. De asta trebuie să înțelegem toți că masturbarea asta nu este mâna diavolului. Asta este mâna ta care poate să-ți aducă maximă plăcere și să-ți cunoști corpul tare bine. Dar e diferită, pentru că tu știi mult mai bine cum să faci asta ca să ajungi mai repede la orgasm. Altcineva e o plăcere aparte pentru că e altcineva și e vorba de conexiune om, da? Om cu om și asta e iar și altă plăcere și tot e la fel de faină. Dar când te masturbează cineva, nu neapărat rezultatul este același. Deci cel mai simplu atunci când o faci tu. În sens că de rezultat vorbim, dar plăcerea poate să fie chiar uneori mai mare atunci când faci asta altcineva, evident. Ce descoperiri ai făcut tu în urma masturbării? Sau ce Clitorul. Uite, asta am descoperit eu și plăcerea maximă. Da. Cred că pentru mine, de exemplu, e foarte importantă masturbarea pentru că tu singur îți înveți corpul tău, tu înțelegi ce îți place, tu înțelegi cum vrei să fii apăsat, unde, cât de intens. Și cred că asta așa e de important să înveți, să înțelegi ce ție îți place, pentru că atunci când ești cu partenerul tău, tu să poți să-l ghidezi. Uite, mi-mi face așa și mi-mi face așa. Da. Foarte important. La femei mi se pare construcția mai complicată și mult mai complicat să ajunge la orgasm și de asta e important pentru femei să masturbeze. Mie așa mi se pare. Dar descoperirea mea cea mare a fost clitorul. Da, eu am înțeles că asta e o chestie și mai faină. Și dintre masturbare și sex, ce ai alege? Dar nu pot să aleg. Come on! Depinde ce vreau la moment. Nu poți să îmi dai mie personal așa alegeri. Una nu trebuie să excludă. Exact, adică oricum. Bine, dacă să fiu sinceră, normal că aș alege sexul cumva. Dar iarăși peste o perioadă, știi, adică totuși m-aș întoarce la masturbare, oricum. Nu, pentru așa trebuie să fie. Nu se pare o chestie normală să fii în intimitatea ta. Acest material a fost produs prin intermediul programului UE Măsuri de promovare a încrederii, finanțat de Uniunea Europeană și implementat de PNUD. Opiniile exprimate aici nu prezintă în niciun caz punctul de vedere oficial al Uniunii Europene sau al PNUD. Femeile se masturbează mai puțin și sunt cu mult mai reticente în ceea ce ține de recunoașterea propriei sexualități. Acest fapt a fost demonstrat prin mai multe studii la care face referire sexologa Natalia Pavalachi. Specialista ne spune despre importanța conștientizării propriei sexualități, de ce tinerii devin dependenți de masturbare, de ce femeile nu trebuie să lase pe umerii bărbaților propria plăcere, cum se răsfrânge masturbarea asupra relațiilor de cuplu și plăcerii obținute în timpul sexului. Este important ca tinerii să-și cunoască propriul corp. Ce le aduce plăcere, ce lucruri nu le plac, ce lucruri acceptă și care lucruri sunt inacceptabile, care sunt limitele pe care nu vor să le depășească sau ce ar vrea ei să descopere mai mult. Dar pentru ce mai este importantă masturbarea? Deja pentru toate aceste motive pe care le-ați enumerat mai devreme, îmi pare deja un argumente destul de puternice. În primul rând, pentru a se cunoaște pe sine și de momentul în care ne cunoaștem pe sine, e cu mult mai ușor de transmis și partenerii de cam ceea ce ne place, de ceea ce avem nevoie. Și asta e foarte, foarte important pentru a construi o sexualitate pozitivă în cadrul cuplului său. Dacă ne-am referit la propria sexualitate, la sexualitate din perspectiva fiecărei persoane în parte, de ce este important să ne masturbăm? Pentru că
Foarte des în experiența mea clinică, mai deseori femei, adevărat, o să vină spunându-mi, iată, nu reușesc să am un orgasm cu partenerul meu, însă când eu întreb, ok, dar tu singură, tu reușești să ajungi la orgasm printr-o stimulare personală, deseori femeile îmi spun, de fapt, nu prea am încercat, dar pentru ce asta mi trebuiește. Foarte multe dintre femei, mai ales în societatea noastră, o să lesă această activitate sau responsabilitate pe umerii partenerului. Și asta n-ar fi trebuit să fie corect, pentru că e corpul nostru, ar fi trebuit să... noi suntem ambasadorii a propriilor nevoi și plăceri. Deci, fiecare dintre noi trebuie să știe, uite, eu funcționez așa, eu am nevoie de o astfel de stimulare și atunci asta o să fie și mai ușor de transmis partenerului său. Cât e normal să ne masturbăm? Sunt unele limite? Cât e prea mult? Cât e prea puțin? E adevărat, deseori chiar mi se întâmplă să am unii pacienți care îmi spun am impresia că sunt cam prea focusat pe activitatea asta și nu știu dacă nu am o problemă. Aceasta devine o problemă dacă persoana începe să... Dacă această activitate are câteva repercursiuni asupra vieții sociale, asupra vieții personale, de cuplu, atunci când asta ia așa o proporție încât persoana ea nu mai are control asupra acestei activități. De parcă activitatea aceasta, masturbarea, are un control asupra sa. Cu alte cuvinte, sunt persoane care o simți nevoia de a se masturba ca o luptă împotriva stresului. Iată, o să ajungă la orgasm prin masturbare, se liniștesc un pic pe moment și această liniște momentan le permite poate să revină la alte activități ale vieții și după asta, până când iarăși stresul și unele angoase revină. Însă, iată, astfel de masturbări poate ar fi bine de evitat, pentru că ele nu rezolvă mare treabă. Și deseori, dar asta e o funcționare mai des aplicabilă bărbaților. În urma unor studii, aici mă refer la niște studii făcute în Franța, undeva cred că la 60% din bărbați au spus că se masturbează pentru a lupta într-un fel cu stresul. Da? Însă, dacă bărbatul începe să masturbeze în așa fel de situații, el deseori ce o să facă? El o să încerce să fie foarte eficace în maniera lui de a se masturba, da? Ceea ce înseamnă că deseori el o să caute să ajungă la orgasm foarte rapid. Și asta, la un moment dat, poate să aibă un efect asupra vieții lui sexuale, pentru că corpul nostru se obișnuiește de a funcționa într-o anumită manieră și e complicat corpului să înțeleagă într-un fel, aici trebuie să ajungi la orgasm rapid, dar aici trebuie să ții mult timp. Da? Și atunci, tot bărbații ăștia pot să vină după asta în consultația mea pentru a lucra asupra timpului. Vor să dureze mai mult timp, să nu ejaculeze așa de rapid. Deci, este o normă și o măsură în oricare activitate de a se cunoaște, de a se masturba pentru a-și aduce plăcere proprii persoane. E o chestie foarte pozitivă și bună, însă atunci când această activitate devine una compulsivă și încercăm prin masturbare să luptăm cu angoasa, cu anxietatea, ok, e o strategie, dar ea nu e eficace la 100%. Adică e o bună strategie la scurt timp, însă pe lung termen asta nu funcționează. Pentru că starea asta de angoasă revine dacă tu nu lucrezi cu originea ei. Și atunci nu doar bărbații în vârstă, dar și adolescenții au o problemă cu o obsesie pentru masturbare. Cum poate fi depășită această obsesie? Sau această deprindere de a se masturba prea mult? Iată, dacă vine la mine un pacient, un tânăr adolescent cu această problematică, ce i-aș spune? În primul rând, i-aș spune, ok, e o activitate care e importantă pentru tine, care îți aduce plăcere, asta e foarte bine, ia-ți timp pentru ea. Nu mai fă foarte rapid sau nu mai fă repede și pe ascuns sau găsește momente în care tu o să poți să te masturbezi, însă asta să aducă și plăcere și o anumită poate liniște,
cum mai bine să spun? Um, Spre exemplu, am să mai spun, nu, în timpul masturbării, evită să te uiți la filme pornografice. Dacă vrei să ajungi la o anumită stare de excitare și filmele astea te ajută, îți creează starea asta de excitare, uită-te la filmele astea, însă după asta oprește ecranul și focusează-te după asta la propriile tale senzații. Sexologa recomandă tinerilor să nu se masturbeze compulsiv. Natalia compară masturbarea rapidă cu o mâncare de tip fast food, deoarece în scurt timp după digestia acesteia vei vrea să repeți porția. Sexologa recomandă tinerilor mâncare de tip restaurant, pe care să o savurezi din fiecare bucățică mușcată. Prin urmare, fiecare experiență, fiecare masturbare trebuie trăită din plin, la intensitate maximă. Dar masturbarea influențează relațiile de cuplu? Și cum o influențează? Pentru că vorbisem anterior cu o tânără care povestea despre faptul că uneori masturbarea poate să influențeze pozitiv relațiile de cuplu, dar alte ori influențează totuși destul de negativ. Foarte corect. Când influențează negativ? Atunci când partenerul sau partenera, numai că partenera mai rar în sensul ăsta se întâmplă, dar atunci când partenerul, el nu e de acord sau nu e predispus de a avea o sexualitate cu partenera și el stă, bine mersi, nu știu, cu ecranul lui și cu masturbarea lui singur, iată, asta devine o problematică, pentru că partenera în situația asta, ea suferă și poate să se simtă respinsă sau neiubită sau nedorită. În așa situație asta devine o problemă. De asemenea, sexologa menționează cazul în care unul dintre partenerii sexuali are un apetit mai mare decât celălalt. În această circumstanță, pentru a-și satisface dorințele fără a-l trauma pe celălalt, masturbarea vine ca o soluție. Satisfacția ta sexuală nu este pe umerii partenerului sau partenerii. Fiecare suntem responsabili. Una dintre cele mai frecvente întrebări este dacă frecvența masturbării poate afecta plăcerea primită de la sex. Specialista ne spune că totul este foarte individual. Bună oară, unii tineri pot avea o nouă erecție la 10-15 minute după o ejaculare, iar alții la 12-24 de ore. Prin urmare, dacă timpul de ajungere la o nouă erecție ejaculare e mai mare, tânărul va trebui să aștepte mai mult pentru a putea întreține o relație sexuală după masturbare, ceea ce afectează sexualitatea. În cazul tinerelor, de asemenea, totul e individual. După masturbare, unele tinere au nevoie de 2-3 zile pentru a-și recupera sensibilitatea, iar alte tinere, multiorgasmice, sunt gata în câteva minute pentru sex. E important ca corpul nostru să fie flexibil, să nu se obișnuiască cu o anumită manieră de masturbare, pentru că din moment ce se modifică intensitatea, nivelul de lubrifiere sau poziția, plăcerea pe care o va primi persoana de la relațiile sexuale și masturbare va scădea în intensitate. E important să diversificăm masturbarea, să o facem cumva mai interesantă, sau ar fi bine totuși să o lăsăm așa, mai într-o parte? Corpul nostru poate să ne aducă plăcere într-o mulțime de diferite maniere. Da? Și atunci, dacă noi avem astfel de competențe, dacă corpul nostru poate să ne dea diverse manieri de a ne face plăcere, de ce noi trebuie să ne focusăm sau să ne limităm doar la una? Deci, cu cât mai multe, nu știu, maniere, cât mai multe tehnici, dacă asta îți aduce o plăcere, foarte bine. Asta nu trebuie să fie, adică știi, o exigență, eu vreau să devin un super partener sexual. Potrivit statisticilor de pe Pornhub, pentru anul 2019, femeile din Moldova sunt printre cele mai active utilizatoare a platformei. Dar totodată, în societate nu se discută despre masturbare. De ce totuși e atât de rușinos să se discute despre aceasta? Lucrurile se mai schimbă, lucrurile avansează, însă să nu uităm de unde venim, parcursul nostru și toată efectul educației și a culturii și efectul, putem să spunem, și a impactul religiei. Chiar și în zilele noastre, de a vorbi despre sexualitate, eu mă uit după
videourile pe care le pun pe YouTube, comentariile care pot să îți primesc. Am o mulțime de comentarii de tip am să ard în iad, că asta e mare păcat, că, adică încă sunt o mulțime de oameni care tot ce ține de sexualitate, asta e tabu, asta e păcat, asta e rușine, dar din fericire lucrurile totuși o iau din loc, asta e fain. Construcția sexualității unei tinere care se masturbează diferă de cea a unei tinere care așteaptă ca partenerul să-i aducă plăcerea. Sexologa spune că doar 20-30% dintre femei reușesc să aibă un orgasm prin penetrare și doar 5% simt nevoie de a introduce ceva în vagin în timpul masturbării. Prin urmare, pentru mai mult de 70% dintre femei, stimularea externă e suficientă. Pentru a înțelege cum funcționează propriul corp și ce tip de mângâieri sunt necesare pentru plăcere, tinerele ar trebui să se masturbeze. O femeie care se masturbează e o femeie pentru care propria plăcere e ceva important. Și această proprie plăcere ca ceva important, ea o să fie simțită în diverse aspecte ale vieții sale. Posibil persoana asta o să fie o să aibă și mai mare încredere în ea. O să fie mai puțin, poate, rușinoasă de a spune, uite, asta mi-mi place, asta mie nu-mi place. Pentru că ea are un bun raport cu propriul său corp. Și un bun raport cu propriul său corp are o influență și asupra cum ne vedem noi, da? Asupra propriei imagini corporale, da? Eu mă consider cineva o femeie frumoasă sau nu. Și atunci când noi avem un bun aspect, o bună imagine corporală, noi vom fi și persoane care poate mai ușor interacționăm cu alte persoane, care suntem mai puțin suspicioase sau supărăcioase, pentru că, uite, eu am încredere în mine, în forțele mele, în corpul meu, în ceea ce eu am un control asupra proprii plăceri și asupra vieții mele. Pentru că noi suntem totuși în secolul 21 și eu fac parte din generația cu care părinții nu au discutat despre subiectele legate de educație sexuală și despre alte teme care probabil le provoacă rușine sau jenă. Cum copiii pot să vorbească cu părinții lor despre masturbare și în ce mod îi pot să topească acești ghețari și să treacă de aceste bariere? Și dacă totuși trebuie să fie această legătură și conexiune, această discuție dintre copii și părinți? Această discuție, desigur, ar fi fain dacă ar fi fost astfel de discuții între părinți și copii, în care măsură asta poate să vină din partea copilului, dacă părinții, iată, sunt părinți care, nu știu, destul de flexibili, care sunt destul de curioși și dau seama, măi, dar e adevărat, de ce ar trebui mie ca părinte să-mi fie rușine? E super. Însă eu de fiecare dată sunt foarte atentă și poate deseori mă gândesc la varianta cea mai gravă. Atunci când un copil vine cu o discuție de asta și părintele nu este gata, eu mă tem să nu aibă careva efecte și mai negativ, să spună, of, asta e rușinos, of, despre asta nu se vorbește. Și atunci mai bine deja, decât să spună ceva negativ, mai bine nu spună nimic, știi? Ca să lasă copilului din propriile sale resurse, cu astfel de programul vostru, podcasturile pe care le faceți, sunt geniale. Deja un copil, deja mai bine că el să asculte ceea ce se poate vorbi în podcasturile voastre și asta o să fie mult mai pozitiv pentru el, decât să înceapă o discuție cu un părinte dacă el e destul de închis și pentru el sexualitatea e rușinos. Deseori părinții nu că ar fi vrut ei ar fi vrut să facă mai bine, da? Dar deseori aud mesajul ăsta din partea părinților, eu nu știu ce să-i spun, eu nu știu cum să-i spun. Păi în cazul ăsta, nimeni pe voi nu cere ca voi să fiți sexologi profesioniști. Spuneți copilului vostru ceea ce voi știți. În ce sens? Spuneți-i, tu știi, e că eu nu pot să-ți spun ți mare treabă la tema dată, pentru că eu în mare parte am făcut lucrurile în funcție de experiența mea. Cum am simțit eu, așa am făcut. Deci eu nu pot să-ți dau multe detalii. Dar ce pot să spun eu? Ai încredere în propriile tale
simțuri și sentimente. O să încerci, poate la un moment dat, careva lucruri nu o să fie așa cum tu ai fi vrut, dar asta e viața, și nu e nimic grav. Nu ne naștem toți specialiști în niciun domeniu. Și sexualitatea, asta nu e o chestie născută. În mare parte, sexualitatea e o chestie învățată. Copiii singuri dau semne când vor să afle mai multe despre sexualitate, atunci când întreabă despre anumite schimbări din propriul corp. Sexologa recomandă părinților să fie atenți la detalii și să-și ajusteze discursul în funcție de vârsta copiilor. Mulțumim că ne-ați ascultat! Alături de voi a fost Valeria Batareanu. Nu uitați să vă abonați la podcastul Sexplicații pe platformele de podcasting, pe pagina noastră de YouTube și pe pagina noastră de Instagram. Acest material a fost produs prin intermediul programului UE Măsuri de promovare a încrederii, finanțat de Uniunea Europeană și implementat de PNUD. Opiniile exprimate aici nu prezintă în niciun caz punctul de vedere oficial al Uniunii Europene sau al PNUD.